10%. Noi descoperisem pe undeva, cum se chemă? Bă, vine vara, bă, lasă asta, vine vara. Ce? Vine vara. Ce vară vine? Suntem în iarnă. Se termină. Suntem în mijlocul iernii. Bă, tu ești nebun. Calendaristic, iarna ține din decembrie până în februarie. Mai taci! Așa, deci suntem în iarnă. Începe vara. Ok, bravo, așa, mi-ai aprobat ideea, mulțumesc frumos. În fine. Și ghiși ce? Ce? Hai chestii. Pune scrieri la contribuții. Hai. Poftim? Gândește-te puțin. Cât de puțin? Puțin mai mult. E cam greu. Hai, Cristiane. Începe cu M? Nu. Începe cu V? Într-un fel. Am zis bine, ok? Am mai găsit un bumerang. Mai bun decât a meu? Nu, dar am găsit un recall potion. Hai, și tu? Da, asta eu, de ce nu mă neg? Stai, mă neg. Mă, câte sunete. Așa, gata, am venit. S-a întâmplat ceva? Ce cu obeliscul ăsta? L-am pus eu. De unde l-am venit? L-am găsit. Și... Unde? În pește. Da, frumos acoperire. Ăla de schelet parcă spăna, nu? Sau nu? Dacă l-atașai. Nu mai știi? Păi dacă puneai fire cu pressure plate. Pleasure plate. Ce mă fac eu cu tine? Ok, vrei să pregătim terenul sau să mai mergem să... Ia apucă-te tu de pregătit terenul. Eu mă duc să fac un depozit aici. Aici. Acolo în aer, unde ai dat cu Hugu? Aici. Sau... Vrei să avem un model anume la casă? Mă, nu știu, ar fi frumos să fie simetric. Tu să stai să calculezi. Stai că, dacă mai ții minte, există linia. Bă, făcuseră ăștia un update acum. Nu mai știu cum. Stai așa, fac separat aici un depozit. Oh, mai trebuie să mai faci o cameră. Păi nu, a venit pentru că avea cameră. Nu contează, mai fă o cameră. Să mai vină. Tu. Ce? Tu să o faci pe aia. Da, am făcut două. Și eu am făcut două. V-am făcut 2 și jumătate. Uite, n-ai un argument. Nu mă concentram aici. A câștigat. Tu o faci. Tu chiar te chinui să vezi dacă sunt egal. Da, ia, keep trying. Și ce, tu vrei să faci un fel de turn? Că știi că depozitul trebuie să fie de nu știu câte ori mai mare. Da, fac un turn. Asta o faci acum că am zis-o eu, nu? Nu, chiar făceam un turn. Nu mă impresionez deloc. Ghici al cui e mormântul ăsta? Cine... Oare cine a murit până acum de 4 ori? Și parcă partenerul lui n-a murit niciodată până acum, dacă nu mă înșeală memoria. Mă refer de glumă. Lasă începutul care era asaltat de zombie, ăla nu se pune. Aia a fost o noapte... A fost o noapte neplăcută. Nu ți-a plăcut noaptea aia cu mine? Ce? Nu ți-a plăcut acea noapte cu mine? Dacă spun nu, te-ar surprinde? Mi-a plăcut.
Ha? Neplăcut. E bine. E reacția pe care o așteptam. A, doamne, ce naiba am zis? O, doamne! Așa, Cristi. Da. Cristi. Bolnavule. Gata, avem depozit. Pentru moment. Ăsta e tot depozitul. Dă și mie niște bucăți de pământ. A, da? Vrei pământ? Vrei pământ? Da, Ia. vreau pământ. Mă, dar cât ai să... Ai vrut pământ, da? Știi că o să-l primești înapoi, da? Știi că nu vreau? Ce? Nu-l vreau. Aud o gâscă. Și eu, dugu. Moară. A, uite-o! Nu! Nu! Da, era gâsca mea favorită. Sărată, sau ce era O când... să-ți mai găsești alta. Ce? O să-ți găsești și altele. Ia zi, mai albe decât a fost asta, sau ce? O să că-ți plac alea mai murdare. Ce oameni bolnavi suntem? Am făcut tiki. Mm? Tiki torci. Tiki. Stai, ce facem aici? Mult. Bun. Ce punem în primul ce jos? Asta... Poți să pui minereuri asta, și lucruri Uh, prețioase, bănuiesc. pun și steaua din... Ce le mai pe aici? Asta... Cam atât. Bun. De aici, ce pot să iau? Ok, am făcut terenul de luptă. Așteptăm noapte. O să fii impresionat de-a dreptul. Era Este uimitor ce am făcut aici. quick stack, tâmpenia asta. Ce mai pe aici? Ok. Ata. Aici ce? Ce? Mă tot prin inventarul ăsta, mă, atâtea chestii. Stai, opa. Copper pickaxe, tâmpenie de pickaxe, sabie ciudată, mult târt. De ce de mână? Așa, gata. Pac. Asta e arena? Da. Toată asta. Da. La ce te așteptai? Hai că arată ca o față. Bine. Poftim? Bine. Termină și tu casa aia dacă tot ai început-o. Nu mai am materiale. Îți dă dus semn ca să faci fundal. A? Da. Dacă mă duc să mai minez ceva, cheamă-mă și voi veni. A. Hm? Nu. N-am înțeles. Nu așa. Oh, crafting window, lol. Sunt tare curios cum o să mor de data asta. Ok, e bine? Ah. Tic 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 tic.
Nu o să mă nec astăzi. Bun. Gata. Mai ai făcut o casă. Felicitări. Nu e validă! Ai pus o torță în ea? Da. Se iau un bloc. Pot pun un bloc. Ok, pe aici nu mai e nimic. Uite un viermișier. Oh, vai. Gata. S-a făcut noapte? Cum are că nu e validă? Serios, nu înțeleg. E prea mică? Prea mai mari? Nu cred că contează. Ai pus o masă și un scaun? Da, Ești sigur? da. Eu nu te cred. Hai că o fac mai mare. Știi că n-are legătură, ideea e să fie bine iluminată. Iluminat. Hm? Iluminația aș... Ce? What the fuck? I'm waiting. Taci. Hm? Nu mă provoca. Walking around in a vagina. Oh, ce drăguț, uite un pirania. Ok. Acum. S-a făcut noapte? Oh, Gata, e suitable. ești tu... Ua, doamne, ce țeapă era să-mi iau. Ok. Ce pot să mai fac eu pe aici? Ok, cred că am găsit niște chestii interesante. Simțiți-mi laba. Ce? Dau cu Ai mâna de spus? să-mi... Poftim? Să-mi simtă laba. Stai că tu ai brațul ăla de... Oh, cloud in a bottle, cloud in a bottle. Ne-ai simțit. Teleportation potion. Teleports you to a random location. Ia, folosește. Lutol? O secundă, să mai minezi ce mai e pe aici. Că tu și așa te poți teleporta. Ok. Random location, hai să vedem. Da? N-a făcut nimic. Sau m-a teleportat deja și am lag. Oh, doamne! Mamă, ești la 8000 de pași. E ceva mai pe acolo? Ok. Unde ești? Aproape de capătul hărții, aș putea spune. E ceva interesant pe acolo? În afară de ceva, cred că Demonite, nimic. S-a făcut noapte? Încă nu. Păi dar e la fel și la tine și la mine cu noaptea. Păi dar eu nu văd. Dar tu ești în subteran? Da. Ah, Dar m-a teleportat doar un pic mai departe decât eram. un pic. Mă mir că nu m-a dat încă corruption. Și eu mă gândeam, chiar mai așteptam să te dea acolo. Da, hai să încep să fac ca toate alea? Da. Ai fi vrut tu să mă auzi. Cam așa. Uite o peșteră și acolo. Oh. Am găsit un aglet. Un ce? Swift aglet sau ceva. Un aglet? Aglet. Avară ce-o fi. De ce nu mi-am pus... Ok. Bun. Cloud in a bottle. Simte brațul de zombie. Stai că încă m-am dumirit. Ok. Ok. Acolo pare a fi o capcană. Am mai găsit o capcană. O, doamne! O, doamne! Mă, cât a slime-ul! Am găsit o inimă. Ei. Auci. Auci. Tu n-ar trebui să stai afară să vezi când se face noapte? Nu. Ce e asta? Teal mushroom. Sună badass. Bun. Ok. Pot să mă întorc și eu cu pe josul. Am mai găsit? Hai că avem doi ochi. Avem spell anchor potion.
Da? Bun. Yep. Yes, golden chest. Încă o inimă. Hai că apune soarele. O să vin imediat, că am găsit și platină. Am găsit o peșteră random și m-a tot dus în jos și am găsit și un golden chest acum. Ai un recall potion? Da, da. Ok, bun. Perfect! Da, a venit perfect. Da, și tipa asta putea să vină. Chiar 2 golden chest-uri. Bun. Iată. Mai teleport, mai își dăgi. Pardon. Ok. Opa. Hai că e noapte, vino. Da, stai, ai răbdare. Nu de alta, dar avem 2 ochi de bătut. Da, m-am înțeles, dar eu cred că e mai important gold chest-ul ăla. Să ajung imediat la ea. Gata, știu că vrei. Hai, gata. Haide. Dacă te simți în stare, poți să începi. Ce? Dacă te simți în stare, poți începe. It's a challenge, right? Păi am zis dacă, deci. Quick stack, stai să dau quick stack la tot. Mai sunt o mare și să vină la mine. Nu o să vină pe tine, că ești prea departe. Asta e ideea, adică... Dacă am găsit și un candelabru. Te mai aștept un minut. Bine. Bombe, bombe, bombe. Hai că găsisem niște bombe. Aha. Fac, vine după mine bomba. O plec în cur. Da, cred că pot să încep. Haide, mă! Hai mă, răbdare! E prea frumos cufărul acolo. O, Doamne! Nu vreau. Vreau loot-ul. Stai să-mi dau seama pe unde te-ai dus. Nu, că n-am intrat în mina noastră. Te observ. Îl simt, îl miros. Mă, cu... Da. Ce înseamnă? Gata. Uite-l. Torță. Pământ. A trecut o treime din noapte. N-a trecut nimica. Păi dacă nu-l chem odată. Ideea e să fii și tu aici. Și? Statuia? Tablou? Borcanul? Ai zis curca. Mirror? Lutol? Cufărul? Și? Statuia? Și? Și candelabru. N-am loc. Stai. Panică. Tu afară? Și ce pot să mai arunc? Ametistul. Afară. Ok. Gata. Uite mă. Haide. Ar fi fost drăguț să pun și niște torțe, dar... Gata. Secundă. Bun. Vino la noi. Cum urc pe chestia asta? Nu ajung la el. Cred că își bate joc. O, Doamne. Mă plângeam, nu? Da. O, Doamne. Epic battle hit going on. Opa. Bun. L-am prins. Știu unde stai, știu unde stai! Dă-i la el. Dă-i, nu știe. O, Doamne. E noob. Unde? Vezi că vine. O, Doamne. Nu. Vine după mine acum. Dă-i, că nu știe. Ba, cred că știe. Dar și noi cum ar trebui să ajungem la el? Bine, Bumi! Dă-i, o, Doamne. O, Doamne. Așa. Am uitat de astea. Unde e? Uite-l. Noob. Noob. Report. Auzi. Dă-i. Hai că aproape l-am adus în stadiul al doilea. Auzi. Am auzit-o, stai, mai importantă. Da, pentru că tu ești mare colecționar de stele.
Mă, mai dai un hit care trebuie să se desfacă, ca să zic așa. Au. O, da, o. Du-te pe Cristi! Așa. Ia. Au! După tine! O, doamne, stai că e în pământ. De ce am ales să fim warrior? La început e incredibil de greu. Dai bumerangul ăla nenorocit! Wow! Am murit. Nu! Rezistă! Fugi! Face... Fugi doar! Dă niște poțiuni! Care quick potion aici? N-am. Mai supraviețuiește un pic! Fugi! Mergiux! Fie-mă odată! Așa, mă, via, gata, vin! Unde? Doi că nu știe! Tot nu știe! A, doamne! Hai încă unul! N-avem timp. Bă, avem timp, mă! Bă, Crimson Seeds aici. Ce? E un Crimson Seed acolo. Unde, mă? Uite-l, e pe platformă. Hai, mă, mai încercăm o dată. Dacă vrei. Da. Acum. Bă, știi dacă... Ne ajută veverițele. Ce? Ne ajută veverițele astea. Stai să treacă o dată prin ele, atâta. Hai, uite. Stai, trecut tu prin el. Nu, doamne, pe asta e bătaie. Motherfucker! Crit, au. Hai, I'm tanky enough. Am mai multă viață decât tine. Nu contează, am poțiune. A, da, știi că poți să folosești poțiuni, nu? Da, știu. Pe cum crezi că am supraviețuit? Nu de viață. Buff, mă refer. Crezi că am vrut puține de buff? Sigur ai. Ah, gayule, trece cu... Cred că se face dimineața. Nu mai e destul. Știi că nu trebuie să apeși click. Da, știu. Are asta și eu târziu. It's annoying, yes. Hai, mă! Ba picioare în tine. Opa. O să se deschidă? Acum e! Acum nu știe! Acum știe! Sunt prea rapid pentru tine! Bă, ce naiba! Dai! Mă, cât de mișto. Tu-s platforma. Să... Tu skill! Tu mă skill! MLG! Mă, asistentă rezistă. De ce vii după mine? Așa, ia-te de el, eu râd. Heal, gata, vin, sunt full HP. Bă, am treci cu un zombie! 153, dai, fără frică. Unde? Nu contează, dacă vine despre tine, stai aici. Așa. Yeah! Vezi, mă, ți-am zis că putem. Uite că ce rapid sunt. Și Cristi. Ce? A, serios? Așa. Stai că am un... A, ce drăguț. Uite ce am. Asta. Ce? Asta. Tu nu mă vezi? Ba, am văzut că ți-ai pus ceva în cap. Așa. Tu știi că steaua asta omoară mobii când cade pe ea? Ok, asta e crematinul. Uite. Sau nu, Crimtain. Doamne, nu știu să Am citesc. pus un tablou. Ia, dă-mi cu a Crimtain-ul să-l topez. Stai.
Așa. Mulțumesc frumos. Și e nevoie de niște lumină aici. Avem fix 29 și nu putem face nimic cu el pentru că ceva îmi spune că trebuie să mergem în corruption. De unde e sulița aia? Restul cu fără. Șmecher arată armele. Păi dar și ce-mi trebuie să fac? Și că pot să-l fac. Ia stai. Ha? Asta eram noob, nu stăteam. De ce arunci cu bombe aiurea? De ce nu? Vrei o armă? Ce armă? Uite asta. Hă? Nas, doamne cât noroc am! Ce? Păstrează. Unde e ghidul? Vreau să vorbesc ceva cu el. Vezi că ți-am făcut și ție una, serios. A, da? Da, vrei pe aia mai bună sau pe aia mai proastă? Stai să mă uit ce pot să craftez din Ar chestia. trebui să mergem în corruption. Prea repede, mă. Păi nu putem folosi Crimtain bar la eficiență maximă. Mă rog, just saying. Și acum să... hai că țin o sabie mai proastă. Tot ești tu cu legendary. Ok. Bun, ce facem? Ai, frate! Ce? Vezi că trebuie să apeși ca să... Da, știu. Da, nu vezi că apesi. Hai să căutăm corruption întâi. Să știm unde e măcar. Hai în stânga. Cânte cu păsărea de rău. You can be. Și avem un spell Lunker Potion, by the way. Da, mi-ai zis. Păi da, adică data viitoare când mergem la minat, remind me. Hai, mă, ajungi. Vii azi? O să vin ieri. Vii, mă! Mai ești cu mine pe aici? Da, doamne. Aoleu! Ia zi, m-ai lăsat în urmă așa. Păi da. Și cred că sunt în urmă fără niciun motiv. Eu cum urc aici? Nu știu. Ba da, pot. Ok. Tu unde te-ai dus, mă? Ai luat așa în față. Bă! Da! Așteaptă! O să caut corruption. Păi da, trebuie să măcelărim ce e acolo. Mai din să-l găsim. Mă rog, e adevărat. Dai Claudine o bată, mai taci. Mi, tu ai făcut ăla că e probabil mai bun decât ți-au din o bată. Oh! Am găsit o casă de aia în copac. Casă în copac. Da. Auci. Sau un copac de la imens. Este un copac imens, da. Nu cred că e o casă în copac. Bine, până ajungi tu... Ne mutăm casa aici? Stai că aici mai erau cufere. Da, ia uite. I'm coming, friends! Ce e? Opa. Era de la Living Wood... Bla bla bla. Ce faci, mă? Fier. Ah, cufă.
Mai căutăm corruption. Stai că am găsit 2 poțiuni. Așa e. Păi e gata aici să pleci. A, gata. Da, e bine. You'll never get me. You'll never get me, son. Nope, nope, nope. Owned. Ți-a lăsat avantaj. Da, da. Așa se spune, nu? Păi așa e. Ok, bine, da, mi-ai lăsat avantaj. Ba, nu știu cum fac. Are! LOL! Nu pot. Tu nu ești în stare să te prinzi de sfoara aia? Nu. Sau nu vrei? Nu știu să mă prinde. Ții apăsat în sus. Nu pot. Ține... A, am găsit corruption. Are you a noob? Da. Ah, doamne, vină! Nu, da, serios. Am găsit corruption. Uite, vezi chestia aia? E corruption. Ouch. E Crimson, nu știu ce. Snipe. Stai, asta e încă bolo. Ah, ok. Bolovanul ăsta nu mă omor. Ui, corruption. Ăștia nu erau înainte. Nu, asta e Crimson, nu e Corruption. Asta e corruption în versiunea asta. E versiunea... Da, nu. Nu prea place. Vezi că trebuie să intrăm în tunele. Păi da, trebuie să cauți unul de la adânc. De fapt, unul cu o deschizătură destul de mare. Ca acolo e ramura principală, cum ar fi. Eu nu prea am loc în inventar. Am eu. A, uite aici. Coming! Ai auzit și tu? Mom. Face man. Bă, da, ăștia erau după ce băteai Wall of Flesh. Nu e adevărat. Nu. Bă, da! Ba nu. Bă, da, mă! Ba nu. Ascultă la mine, erau aici dintotdeauna. Nu erau numai coruptori de aici. Un lag spy. Au. Te miști. Păi tu nu te miști? Iată, uite, mă mișc. Eu nu te văd mișcându-te. Eu te văd. Dă-ți un mic reload. A, uite, fix aici e altarul. Abort. Join! Oh my god. Mamă, cât de mici au chestia asta. Oh my god, ce aici? Oh my god, it's a black hole! Nu? Ăla cred că te dă din spawn. Ce? Te dă din spawn? Ba da. Ai, doamne! I'm coming. Folosește pui... Mamă! Woohoo! Ce aici? De ce mi-arată că ai doar 100 HP? Pentru că atât am. De 94 din 100. 160. Eu văd din 100. Vezi bine. Mamă, fac achievement, frate, aici. Ia zic, pro skill. Mamă, dacă știi câți mob sunt. Oricum mai să vezi la un moment dat aici. Entertaining journey. Am murit. Serios? Am crezut că e mai ca lumea puteaua și m-am aruncat. Ok, acum tu ești în urma mea. Deși ar trebui să mă prinzi din urmă, da? Mai vii? Da. Dacă știi ce am făcut. O să văd după. Da. Of, mi-a lăsat greplicul cu bază. Doamne, urăsc jocul ăsta.
Și nici n-am papucei de aia. Cum să-ți lași grappling-ul cu ăla? De toate fix grappling-ul cu... Pentru tine e cea mai importantă chestie în momentul ăsta, acum serios. E că mi-a lăsat și săbile pe acolo. De capul nu l-ai lăsat pe acolo? Da, pe ăla l-am uitat de mult. L-ai lăsat atunci când ai murit, nu? Păi cam așa. Oh, e scorul 5-1. Yeah. Eh? Bravo. Încă conduc. Condoleanțele mele. Ai putea spune. Păi tu m-ai spus. Ai stricat un moment. Mai treci. Ai stricat. Mamă, trebuie să facem platformă de aia imensă. Nu o să mă prinzi, Radule! Nu Ah, vin! bineînțeles că te prind, că am găsit într-o peșteră. Acolo? Ia era, iar am căzut. Îmi place că te văd pe minimap. Ai reușit, bă! Yeah! Hai că ai doar 600 de metri. Ești doar cu Pași. 600 de picioare în urma mea. 600 de pași, scuze. Incurtule. Nu mă vei ajunge. Oh, un slime move. Gelatină move. Mori. Mersi. Doamne, urăsc jocul ăsta uneori. Văd că recuperezi. Sunt la casa din copac. Eu mai minez ce am lăsat pe drum. Corruption, my friend. What are you doing? Die. Poink. Ia, m-am blocat într-o chestie pe care să poată tu aici. O secundă, Aia. protejează-mă și pe mine, te rog, o secundă. E? Te-ai necat acolo? Haide. Poțiune de strălucire. Asta nu ești tu! O, doamne, ce țeapă mi-am luat! Ma! Mi-am luat o poțiune de strălucire. Ce țeapă mi-am luat! La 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 la. Să știi că semăna cu tine. Aici e altarul, bă. Eu Boi. te aștept. Nu știu, Nu. ai intrat prin același loc? Da, serios, ai intrat prin același loc? Da. Nu mă las. Vin, nu muri. Deci vreau cufărul ăla. Nu știu despre ce cufăr vorbești, dar nu muri. Ce sunete dubioase sunt pe aici. Încă n-a deschis cufărul. Claudina Bohu! Yeah, Cristi. Cristi! Hai. Am găsit un Claudina Battle. Chestiile alea. Gândaci. Și chestii din carne. Nu era așa în versiunea pe care am jucat-o înainte. Păianjen, ce drăguț. Chestia asta nu dă splash de mici. Da, doamne. Ce faci, mă, acolo? Ok. Câte bombe ai? Mai am încă 24. Câte? Încă 24. Ok, poți să spargem destul. Nu e problemă. Bă! Ok, hai.
Dar de ce folosești chestia? Dai mai repede, dai mai mult damage. Nu cred. Și caut chestia asta sub apă. Nu știu, dar uite, deci dacă ratezi acum, ești un mare bă. A, trebuie să arunc bombe? Nu sunt sigur. Trebuie? Ok, mai și... Bravo! Stai că am eu ciocan. O, doamne. Bine că nu funcționează Friendly Fire în jocul ăsta. Și acolo. Am luat The Undertaker, nu știu ce e chestia asta. Uite-te. Dar cred că o să mă nec. Nu? Ok. La al câtelea... Am luat un pistolaj. Am luat un pistolaj. La al câtelea de la distrus e... Al treilea. Vrei să le Vezi că e și vezi că e și inima aici. Nu. Cristi. Da, am înțeles. Stai că am dat mare fail și... Nu se poate așa ceva. Cum se presupune? Mamă, câte inimi sunt aici. Ok, vin. Stai, că nu pot să vin aici. O, doamne. Ia, dă-mi și mie inima, te rog. Auci. Stai că am găsit o chestie. Cum se dă inima? Păi, o arunci cu click stânga. Click stânga? Că nu, cu click dreapta. Ți-am dat două. Am mai găsit unul. Ah, mulțumesc frumos. Gata, hai să facem boss-ul. Ok. Ai platforme? Nu. Bine. Improvizăm. Stai. Tu nu te pornești el. Păi n-am bombe, tu trebuie să pornești. Sapă și tu. Lasă-mă. Sapă o mică groapă. Hmm? Sapă o mică groapă, Neo. Unde să sap o groapă? Într-un colț de platformă. Ca să put... Da, știi, o sap în centru mai degrabă, ca să putem coborî. Nu o să coborâm. O să ne omorâm dacă coborâm. Nu neapărat. Bă. Mă, și cu sulița aia, mă. Am spart chestia aia. Ok, avem teren, adică... Dar bate și tu tâmpenia aia. Să știi că mi-e foarte ușor mie. Dar nu mai bine vii de sus, prin același tunel? Dai să nu te neci. Gata. Asta a fost. Deci, ai spart orice altceva, în afară de ce trebuia. Poți să mă las de sportul ăsta? Mă o să caut altă inimă. Stai că mă duc să pun eu dinamită. Ai dinamită? Da. Yeah. Trebuie să vezi cum mor acum. A murit, nu se poate. Nu mai am puțin. Bravo, Cristi. Bravo. Bravo. Cum dracu, bas tu chestia aia, nu știu. Dar nu era... Stai, nu! Vreau să nu-ți iau item-ul. Oh, nu. Dar nu era boss-ul ăsta. Ba, ăsta era, Cristi, am mai bătut boss-ul ăsta. Viermele ăla imens. Era varianta clasică, viermele. Și asta ce variantă e? Asta ți-a spus că e Crimson nou, se numește Crimson, nu e Corruption. E Crimson, nu știu ce. Aoleu. Mergi să stai afară. Nu pot să zic ea, e predă. Vrei să mă duc să iau itele? Am uitat că boss-ul ăla era OP. Dă-mi grappling-ul să mă duc mai repede, te rog. Nu mergi nimic. Vrei itemele alea sau nu? Era încă o furcă de asta, mă. Da, mă.